După ce an la rând a tot promis că stația de epurare a apelor uzate va fi reabilitată, acum Ion Ceban dă vina pe autoritățile centrale. Mai exact, edilul susține că Ministerul Mediului a reziliat în aprilie 2022 contractul de finanțare a proiectului prin care nămolul urma să fie prelucrat. Ceban nu a explicat care mai exact este motivul invocat de minister, dar spune că dacă se va continua cu depozitarea nămolului, atunci mirosul neplăcut ar putea reveni în oraș. Am solicitat o reacție de la Ministerul Mediului, la care serviciul de presă ne-a promis că va reveni cu un răspuns. Consiliul de Administrație a Fondului Ecologic Național a reziliat contractul de finanțare a proiectului de piroliză, trătarea nămolului prin această metodă, costul fiind de 100 de milioane lei. Potrivit lui Ion Ceban, în prezent zilnic la stația de epurare se depozitează aproximativ 100 de metri cubi de nămol, iar prin proiectul care urma să fie implementat, cantitatea ar fi scăzută de aproximativ 4 sau 5 ori. Mai mult, primarul susține că decizia a fost luată în luna aprilie, iar autoritățile locale au aflat abia pe data de 8 iunie despre rezilierea contractului. Primăria nu are terenuri la infinit unde să depoziteze aceste tone de rahat sau să înțeleagă și cei de la Ministerul Mediului, repet, pentru ei. Și știu că dorința lor cea mai mare este să nu fie rezolvată această problemă și în oraș din nou să înceapă să pudă. Serviciul de presă de la Ministerul Mediului ne-a spus că va reveni cu o reacție la subiect. Lucrările de reabilitare a stației de epurare a apelor uzate au început încă în luna ianuarie 2017 și urmau să fie gata încă toamna trecută. Termenul a fost anunțat de primar încă atunci când a preluat mandatul și a mers acolo într-o vizită. Doar că ulterior acest termen a tot fost prelungit. Una dintre cauzele invocate a fost pandemia, dar și criza materialelor de construcție. Mai târziu, în cadrul altei vizite, Ion Ceban a schimbat din nou termenul pentru aprilie 2022. Am vrut să filmăm pe teritoriul stației de epurare, dar Anatolie Lichii ne-a spus că este ocupat și că trebuie permisiunea directorului general. În spatele meu se află acum nămolul, care acum câțiva ani a fost acoperit cu o peliculă. Chiar și așa, în această zonă este un miros insuportabil. Directorul tehnic de la Apă Canal ne-a spus să revenim cu un apel după ora 15 pentru mai multe detalii. Ulterior a mai amânat o dată și a spus că va reveni în 10 minute, lucru care nu s-a mai întâmplat. În martie anul trecut, autoritățile locale anunțau că stația este gata în proporție de 75%, iar de atunci nu prea au fost publicate careva informații sau comunicate la temă. Proiectul prevede construcția unei noi linii de tratare a nămolului, dar și a unei noi stații de epurare a apelor uzate în locul celei care deja este învechită. Costurile se ridică la suma de peste 24 de milioane de euro, bani obținuți de la Bird și BI. În 2019, atunci când orașul era sufocat de miros urât, Procuratura Generală a pornit o investigație. Anul trecut, dosarul era încă la etapa de urmărire penală, motivul fiind expertizele complicate care trebuiau făcute. Astăzi, procurora responsabilă de comunicarea cu presa, Mariana Kerpec, nu ne-a răspuns la telefon pentru mai multe detalii. Apreciezi munca noastră? Susține-ne cu o donație. Scanează QR code.